orchestra este un instrument viu, sunt oameni care au mult de spus, ei au mult de spus. Și deci muzica pentru ei și sunetul este un sunet care se creează în suflet. Această orchestră, mai mult ca orice altă orchestră din Rusia, este o orchestră care are o tradiție și prin tradiție vreau să spun tot ce e mai frumos, în sensul că au un sunet care este al lor special. Tradiția face parte din tot ce e mai mari muzicieni cu care au lucrat, faptul că au avut un dirijor pe o durată foarte lungă, Evgeni Mravinsky, care a construit această orchestră, faptul că această orchestră a fost alături de Shostakovich, această orchestră a făcut foarte multe premiere, această orchestră, ca să fim chiar dramatici, a fost cea care a făcut premierea Sinfoniei Leningradului în mijlocul blocadei, când oamenii mureau de foame. Deci vorbim de ceva care merge la suflet. Orice orchestră care are un nivel foarte, foarte înalt are această mândrie și are acest profesionalism care nu e așa din când în când, e în fiecare moment. Emoția este posibilă numai când ai lucrat, când lucrurile sunt cum trebuie, când toată lumea se simte că, cum să spun, se cântă clar și lucrurile sunt împreună și așa mai departe. Deci trebuie să ai disciplină. Fără disciplină nu poți să ai libertate. Asta se știe. Am lucrat un pic la Shostakovich, care, bineînțeles, orchestral știe, fiindcă îl cântă din 1955, de când a făcut premiera cu Oistrakh, dar totuși e un concert dificil, deci trebuie să lucrezi un pic. Avându-l pe Vadim Repin a fost o mare bucurie și un mare avantaj, fiindcă Vadim este în primul rând fantastic violonist, în al doilea rând super solid, super clar, cu el n-ai niciun fel de grijă. Meseria de dirijor este o meserie care e foarte complexă și la un moment dat trebuie să o reduci la niște lucruri care se întâmplă într-un fel foarte natural, dar ele nu sunt simple. Nu sunt simple. Un lucru pot să vă spun că asta este general la toate orchestrele, la toți muzicienii peste tot, este nu te duce pe podium dacă nu ești absolut sigur de ceea ce vrei. Nu te duce pe podium dacă nu cunoști partitura. Forte, non fortissimo. Pa, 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 pa. Solo forte. Pa, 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 pa. Dacă se dă da, s-a întuit. Până la urmă, suntem toți în aceeași barcă. Suntem în aceeași barcă, deci trebuie să tragem la rame în aceeași direcție. Suntem toți pe scenă, trebuie să avem, cum să spun, să ne știm fiecare meseria. Meseria mea este să conduc anumite chestii și meseria lor este să contribuie și toți împreună lucrăm împreună. Dar ceea ce este foarte important este să înțelegem ce înseamnă partitura, ce înseamnă compozitorul. Ăla e denominatorul comun. Thank you.
la sfârșit nimeni, pe nimeni nu-l interesează cum ai lucrat. Deci trebuie să lucrezi în funcție de situație ca la sfârșit să fie bine.